Zonele împădurite de pe malul Oltului și pădurea Strehareț s-au dovedit neîncăpătoare pentru slătinenii care și-au dorit să încingă grătarele cu mititei și să petreacă Ziua Internațională a Muncii la Iarbă Verde alături de familie și prieteni. Mici, ceafă de porc, mămăligă coaptă și, bineînțeles, vin rece și apă minerală. Îmi pregătesc o lutică din roșii cu usturoi. Friptura este gata. Friptura este gata, avem și pui, cârnați, mici, absolut tot, miel, inclusiv ciuperci, tot ce ne trebuie. Acum am venit cu copii și facem și noi un grătărel. E bine așa de întâi? Este, da. Cei mai câștigați slătineni au fost astăzi membrii și simpatizanții PSD, care au avut parte pe gratis de o petrecere cu de toate, mititei, bere și muzică bună. Tonul distracției a fost dat la prânz de către liderii organizației, iar de întreținut atmosfera până cât mai târziu au fost făcuți responsabili câțiva artiști de marca ai județului. Foarte bine, foarte frumos, ce-mi place mie. Ce vă place cel mai mult? Verdeața și tinerețea. Ați de întâi mai? Foarte bine. Ne simțim foarte bine. Cu nepoții, cu prietenii, cu de toate. Foarte bine. Aici la Iarbă Verde. E foarte frumos. Aveți muzică, tot ce vă trebuie. Da. Ce ați servit? Mici, bere. Să le ție Dumnezeu obiceiul. Muzică, micul, bere. E foarte bine. Armonie. Ne simțim bine. Mici și bere. Ne bucurăm că vremea este una plăcută în care ne-a lăsat să ne ținem o astfel de acțiune și ne bucurăm că sunt peste 1000 de membri și simpatizați ai Partidului Social Democrat care sunt astăzi alături de noi. Îmi pare rău că anul trecut nu am reușit să facem această acțiune de 1 mai pe care o facem din 2009, dar știți foarte bine, au fost alegeri electorale și nu am vrut să dăm naștere la interpretări. Însă de anul ăsta reluăm acțiunea care ne-a consacrat de 1 mai și noi sperăm că o să o ducem cât mai mulți ani de acum încolo. În fiecare an, la 1 mai se sărbătorește, începând din 1889, în peste 80 de țări, Ziua Internațională a Muncii. În România, această zi se marchează prin petreceri câmpenești la care se servesc celebrii mititei.